Focus Whistler este unul dintre cele mai populare hard-tail-uri din România și asta deoarece a devenit foarte cunoscut deja din urmă cu 10 ani când înregistra cifre importante de vânzări. De atunci și până acum s-au schimbat destul de multe, iar Whistler a căpătat o nouă formă, un nou cadru și aș putea să spun că este deja mult mai sportiv decât primele variante care deja aveau succes pe piața locală. Sunt Dragoș Mitroi de la freerider.ro, iar aceasta este prezentarea noului Focus Whistler. Începe să vă vorbesc despre această bicicletă, vă invit să urmăriți review-ul complet pe freerider.ro sau accesând linkul direct din descrierea acestui video. Și acum să vedem ce are de oferit noul Whistler. Ar trebui punctat în primul rând că este o bicicletă pentru ture recreaționale. Asta înseamnă că puteți să ieșiți cu ea într-o pădure, pe lângă oraș, puteți să ieșiți pe un drum forestier, atâta timp cât nu o solicitați prea tare. Bineînțeles, făcând asta, vă veți solicita și pe voi, deoarece este un hardtail și are doar o singură suspensie, anume furca. Atâta timp cât faceți lucrurile acestea, totul ar trebui să fie în ordine. Să trecem acum la cadru. Noul Whistler arată mult mai bine, are un nou limbaj de design care urmărește filozofia celor de la Focus. Vine de data aceasta cu cablurile trase prin interior și, foarte interesant, beneficiază și de prinderi pentru portbagaj, dar care, iată, sunt mascate aici mai jos și aici mai sus, pe seat-stay-uri cu niște dopuri din plastic, o soluție destul de elegantă. La nivel tehnologic nu s-a apelat pentru soluții prea avansate, astfel roata de spate este prinsă în continuare cu o cheiță simplă de 9 mm sau schimbătorul este prins de sitiu cu colier. Încă am stabilit că îmi plac foarte mult liniile acestui nou Whistler, să trecem și la echipare. O să încep cu transmisia, este cea mai accesibilă, este chiar aici lângă mine, accesibilă. Avem un Shimano de ore cu două foi și 10 pinioane. La poartele astea, cele 20 de viteze sunt arhi suficiente pentru orice fel de traseu pe care ai vrea să-l parcurgi prin zonele pe care ți le-am menționat. Dar dacă te simți în forță, cu siguranță poți să faci trasee care au urcări mai dificile. Așadar, 20 de rapoarte, cel mare, te ajută să urci și pante mai abrupte și, bineînțeles, cel reprezentat de foaia mare cu pionul mic, cel de viteză, îți va oferi o viteză consistentă atunci când mergi pe plat. Trebuie să menționez că schimbătorul de ore nu este dotat cu tehnologia Shadow Plus, așadar patina nu poate fi blocată, iar în acest sens bicicleta este destul de zgomotoasă la vale, mai ales când treci peste zone foarte denivelate. Mai departe avem această furcă de la Santur. Nu se înscrie în clasicul entry level reprezentat de XCE, XCM, XCO sau XCR. XCO l-am băgat de la mine. Este o furcă Santur care provine din seria NV și care în mod normal este dedicată bicicletelor de trekking. După cum se poate observa, brațele de aici și brațele superioare sunt destul de înguste. Însă s-a descurcat acceptabil pe traseu astăzi. Nu oferă un confort grozav, însă nici traseul pe care l-am ales noi este cel mai simplu. Și acum ne mutăm la frâne Shimano MT200, nu știu ce aș putea să mai spun despre ele. Sunt frânele care se află în dotarea tuturor bicicletelor entry level pe care le puteți achiziționa în acest moment. Sunt decente, însă această bicicletă este dotată cu două discuri de 160 de mm, așadar aviz persoanelor cu greutate, discul de față s-ar putea să nu fie chiar suficient pentru a face față solicitărilor unor coboruri foarte lungi. Mai departe, elementele de confort. Avem această șa. Eu port bazon pe dedesubt, pe sub acești pantaloni, deci în aceste condiții mi s-a părut relativ confortabilă, este suficient de lată pentru oasele bazinului meu. Însă manșoanele, atenție, sunt niște manșoane simple, din păcate se și rotesc în momentul în care ții de ghidon sau tragi de el, pur și simplu. Ar fi recomandat să le înlocuiți cu unele mai de calitate de tip Lock-On, cu acel inel de prindere și eventual mai groase ca să simțiți că țineți ceva în mână. Ok, și trecem la final la roți. Schwalbe Smart Sam cu o lățime de 2,25, roțile sunt de 29 de inci, asta ajută să treci foarte ușor peste obstacole.
Crampoanele astea oferă și ele ceva aderență pe viraje sau când urci pe zone mai tehnice, asta dacă vei face vreodată asta, însă ține cont că nu se numără printre anvelopele care oferă o viteză mare de rulare, așadar dacă ai de gând să rulezi cu bicicleta asta mai mult pe asfalt, îți recomand niște anvelope cu crampoane mai mici. Trebuie menționate și jantele, sunt duble, nu sunt capsate, dar sunt din aluminiu și sunt, să spunem, relativ înguste pentru standardele din ziua de astăzi, însă, așa cum făceam referire încă de la început, aceasta nu este o bicicletă pentru trasee dificile. Așadar, aceasta a fost prezentarea lui Focus Whistler, a noului Focus Whistler. Nu uitați, este un cadru nou dezvoltat pentru 2023, iar dacă vreți să aflați toate detaliile despre geometria acestei biciclete, măsurători, prețuri și alte informații importante, cât și galeria foto, vă invit să intrați pe freerider.ro sau pur și simplu să accesați linkul din descrierea acestui video. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit și vă aștept și data viitoare. Pe curând!